Hei, salut! Numele meu este Vlad și bine ați venit la un nou episod. Astăzi am pregătit pentru voi un top despre celebrul jucător Gareth Bale. Gareth Bale este un fotbalist galez care evoluează la clubul spaniol Real Madrid și la echipa națională de fotbal a țării Galilor, pe postul de mijlocaș extremă. Numele complet al jucătorului este Gareth Frank Bale. El este născut pe 15 iulie 1989 în Cardiff, țara Galilor. Înălțimea lui Bale este de 1,83 m, aceasta îl avantajează să aibă o viteză foarte mare. Bien Fabio. Muy bien Fabio, vámonos. La pelota larga para la carrera de Gareth Bale que va a ganar. ¡Oh, qué carrera! Gana la carrera Gareth Bale dentro del área. Ahí está Bale, ahí está Bale, ahí está Bale. ¡Qué gol! ¡Qué gol de Gareth Bale! ¡Qué gol de Gareth Bale! Pe 17 aprilie 2006, la doar 16 ani, Bale devine cel mai tânăr jucător al lui Southamptonului când și-a făcut debutul împotriva celor de la Millwall FC. În decembrie 2006 a câștigat premiul Carwin James de la BBC Țara Galilor și a fost numit cel mai bun tânăr jucător din Football League pe 4 martie 2007. Pe 25 mai 2007, Bale a semnat un contract pe 4 ani cu Tottenham Hotspur, cu ei plătind 5 milioane de lire sterline. Totuși, Tottenham a mai plătit 2 milioane pentru evoluțiile sale. Pe 1 septembrie 2013, Gareth Bale s-a transferat la clubul spaniol Real Madrid, semnând un contract pe 6 ani, iar costul transferului nefiind divulgat. Presa spaniolă și Real Madrid TV au anunțat că costul transferului ar fi de 91 de milioane de euro, în timp ce presa engleză a anunțat un cost de transfer record în sumă de 100 de milioane de euro, ceea ce înseamnă că ar fi mai scump decât transferul record al lui Cristiano Ronaldo contra sumei de 94 de milioane de euro. Gareth Frank Bale devenind cel mai scump fotbalist din istorie. Dacă vă place Gareth Bale, dacă vă place canalul meu, v-aș ruga să dați un share acestui videoclip pentru a vedea tot mai multă lume. Am ajuns și la sfârșit, eu vă mulțumesc că ați vizionat până aici, ne vedem data viitoare.